Ce nu-mi place la mașina asta, nu la model în general, ci specific la asta, e pornirea. Auziți aici. Nu știu cât de bine se sesizează pe video, dar mașina vibrează și pornește ciudat. Iar oprirea e la fel de dubioasă. Opinia mea până acum e că la peta de accelerație, practic și mașina spune același lucru. Și are mult sens. Să vedem în continuare dacă mergem pe această teorie sau nu, dar vă țin la curent. Acum avem clapete de accelerație nouă. Din punct de vedere mecanic putem spune cu siguranță că problema pare să fi dispărut. Și din punct de vedere electronic sau al computerului, ca să spun așa, putem și sesiza, dacă vă amintiți povestea mea inițială despre aceste 60, avea o pornire dubioasă și dacă o auzim acum, sper să se sesizeze diferența și totul pare să fie în regulă. Să auzim și o oprire, scurt și la obiect. Și dacă revizităm paginile de erori active, cele legate de clapetă au încetat să mai apară în orice formă, cu motorul pornit, oprit și diverse. Eroarea ce ne-a mai rămas era o problemă dinainte și ține de senzorul de nivel de ulei, unde încă nu am ajuns. Practic ce ne-a interesat pe noi pare să fie totul în regulă. Să mai auzim o pornire. Da. Drăguț. O salutare, dragilor, Gabriel aici. E vineri și plouă și am plecat să ridic injectoarele de la BMW-ul la care lucrăm. Dacă mi-ați văzut poveștile și update-urile de pe pagini, știți că lucrăm la un E60 ce a avut el mai multe probleme diverse. I-am schimbat clapeta de accelerație, s-au remediat din ele și am mers pe ideea de injectoare urmate de turbină. Dar în momentul de față încă suntem la injectoare, le-am dat jos, le-am dus la o firmă cu care colaborăm noi și din fericire, după verificarea tuturor 6, unul singur a fost defect, l-au reparat, merg să le ridic pe toate, să le montăm, să vedem cum merge mașina acum. Vă țin la curent după ce le ridic. Până atunci o să fac o mică plimbare prin ploaie până în orașul de alături de Deva, la o distanță de 10 km. Hai, povestim. Avem injectare, avem foi cu parametri. Totul este în regulă. Și acum plecăm. Deci, după cum spuneam, această mașină e un BMW seria 5 E60 525D din 2005. Mașina, nu pot spune de ea că e o mașină rea, merge bine, proprietarul a cumpărat-o de curând și vrea să o facă să meargă cum vrea el, adică cum ar trebui. Mașina nu merge rău, dar el știe diferența. Unii oameni cunosc astfel de lucruri. Am avut o pornire aiurea la mașină. 9 secunde. Deci, după cum spuneam, avem injectoare, avem foi cu parametri înainte și după, avem tot ce ne trebuie. Refac partea asta din filmare pentru că nu mi-a plăcut cum s-a auzit sunetul în prima încercare. Am stat un pic în coloană, se mișcă greu traficul la ora asta. Mă îndrept spre service, aștept să ajung cu injectoarele înapoi, băgăm mașina înapoi în atelier, să le montăm, sunt curios cum va merge acum și să mergem mai departe cu lucrarea. Sunt mulțumit de rapiditatea băieților, s-au mișcat bine cu lucrarea cu injectoarele. Sunt sigur că vom fi mulțumiți și de rezultat, nu am niciun motiv să-mi fac dubii în legătură cu ei. Am avut noroc din 6 injectoare să avem doar unul cu probleme, a fost reparat, merem le montăm
și de acolo vă țin la curent, sunt încântat și vreau să văd ce facem în continuare. După care mașina asta continuă să mai fie la noi o vreme, are niște probleme la cardan și ajungem la turbină, unde din nou va trebui dată jos, dusă la verificat, probabil reparat și o să facem și acolo un video despre asta. Până una alta, vă pup, dacă ați stat cu mine vă mulțumesc, hai, vă țin la curent, pace! Altă pornire, altă viață.